În primul rând, vom avea acțiuni cu caracter sau de ordine economic. Situația pe care o avem este una foarte complicată și urmează să întreprindem acțiuni foarte rapide și energice pentru a minimaliza în primă instanță efectele acestei crize profunde. O moștenire deloc ușoară lăsată de către Partidul Comuniștilor, nu numai guvernului viitor, dar și în întregii societăți. Cum rămâne cu vizele pentru cetățenii români? Spuneați tot că ar fi una dintre primele acțiuni. Am vorbit de foarte multe ori la acest subiect. Sigur, este o decizie care nu necesită prea mult efort. Este o acțiune care ține și de angajamentele care ne le-am asumat, dar această acțiune urmează a fi privită în complex. Mă refer și la semnarea convenției privind micul trafic la frontieră și la deschiderea celor două consulate la românești, la Orhei, la Cahul și la Bălți, pentru a ușura procedura de eliberare a vizelor, pe de o parte, pe de altă parte, pentru a ușura implementarea prevederilor convenției privind micul trafic la frontieră. Domnul Mihai Ghimpu este președintea Parlamentului, unii declarându-l unionist. Ce veți face ca să calmați spiritele? Nu am să le spun decât că lucrurile vor merge în strictă conformitate cu Constituția Republicii Moldova, cu legislația Republicii Moldova. Actul de guvernare Republica Moldova urmează să fie asigurat de coaliția deja formată, este vorba de Alianța pentru Integrare Europeană. Nimeni nu urmărește scopuri în care să discrimineze o parte sau alta, indiferent de criteriile care ne fac pe alocuri să fim diferiți. Și foarte important că actul de guvernare va fi în interesul fiecărui cetățean, indiferent de etnie din care face parte. Din angajamentele care le-am asumat la crearea coaliției și în cadrul activității ulterioare, nu am auzit, nici nu am intuit că ar fi existat intenții care ar veni dintr-o parte componentă a alianței în a discrimina o parte socială din Republica Moldova.